Ei, bun, cred că suntem live, verific încă o dată, să văd că suntem live în Healthy 360. Nicoleta, dacă poți să verifici și tu între timp, te rog, de pe telefon. Ia uite, gata. Suntem live, bună ziua, bună dimineața, bună seara tuturor, depinde în ce loc al lumii sunteți. Dacă ești alături de noi, scrie un bună, hello, bonjour, depinde de unde ești. Și dacă te uiți în reluare, scrie un hashtag replay ca să știm că ai fost aici alături de noi în acest live. În ziua aceasta, în seara aceasta, vom vorbi despre un produs nou și unic pe piață. Nu există niciun alt produs care similar pe piață, deci avem ocazia să testăm un produs în prelansare în Europa, ceea ce este cu adevărat extraordinar. Ia uite, văd că se conectează oamenii. Bună tuturor! Și sunt foarte fericită pentru că astăzi vom avea alături de noi o persoană extraordinară care este o profesionistă în domeniul cosmetic și care ne va vorbi mai multe despre acest produs. Înainte să trec la partea de prezentare, vreau să vă spun celor care poate se conectează prima dată la noi pe grup, Healthy 360 este un grup dedicat sănătății, dedicat unui stil de viață sănătos, dedicat tuturor lucrurilor care pot să ne îmbunătățească viața de zi cu zi din punct de vedere al sănătății, stării de bine, energie și astăzi vorbim și despre ten, pentru că evident e foarte important să punem pe tenul nostru produse care să fie naturale și care să ne ajute să îmbătrânim mai lent și să fim cât mai frumoși și cât mai tineri pentru cât mai mult timp. Bun, astăzi o avem alături de noi pe Nicoleta, care este din America și care va traduce acest training pentru că trainingul nostru va fi în limba engleză și o avem alături de noi pe Dawn, care este din America și ea și care este cea care a descoperit acest produs extraordinar. Dawn are o experiență foarte mare în această industrie. O să ne vorbească mai mult și despre experiența ei și lucrează și în partea de cercetare, deci suntem foarte fericiți că este alături de noi astăzi și ne va vorbi în detaliu despre acest produs. Eu l-am testat în urmă cu câteva luni, prima dată, într-un mic eșantion, când l-am pus pe ten, vă spun, am simțit un lucru pe care nu l-am simțit niciodată cu nicio altă cremă sau ser pe care l-am testat vreodată, iar rezultatele au fost după prima aplicare. Cu toate că nu am probleme de ten, ridurile nu sunt prea multe, că am doar 31 de ani, dar am simțit imediat pielea mult mai hidratată și după câteva luni, după ce l-am testat, am și observat ca un mic efect de lifting. Parcă întineresc, mă simt ca la 20 de ani. În orice caz, o să vedeți mai multe rezultate și vă las cu Nicole și Dawn, care o să ne vorbească despre acest ser. Thank you very much for taking the time for us. I will let you to do our presentation and thank you very much, Nicole, also. Mulțumim. Hi, Dawn. You ready for this? I am ready. It's nice to be here, always. Thank you so much for accepting our invitation. Yes. All right, we'll just dive right in then. Are we all set? Yes, we are. Perfect. Okay. So a lot of people wonder how this story started. So we're going to start at the beginning. Foarte multă lume este curioasă cum a început această istorie legată de NASA. De asta vom începe cu începutul. 1986. În 1986. There was a Dr. David Wolf working on the Russian space station Mir. În 1986, un cercetător rus, un cercetător David Russell, era pe stația cosmică Mir, cea rusească. And he created a rotating wall vessel. Și a creat un vas care se rotește, which encapsulated microgravity. Encapsulated what, excuse me? Encapsulated microgravity. Oh, care încapsula microgravitație. Deci acel aparat încapsula microgravitație. And he created what we call a bioreactor. Și respectiv acesta crea o bioreacție. Why this is so important? De ce este lucrul ăsta atât de important? Is because the bioreactor simulates the body in a 3D fashion. Pentru că acest bioreactor, de fapt, copie corpul nostru într-o formă 3D. So we can see how things will react to the body with the 3D reactor.
Și datorită acestui lucru putem să vedem cum va reacționa acest lucru în cadrul corpului nostru. And I think it's an interesting fact Și cred că este un fapt foarte interesant that these bioreactors are still on the International Space Station. că aceste bioreactoare sunt și în continuare folosite pe stațiile cosmice. So often it is now used Și acum deseori este folosit because it's the highest quality apparatus pentru că este un aparat de cea mai înaltă calitate that can be used by the pharmaceutical companies. care poate fi folosit de către companiile farmaceutice. So they can see precisely, They can be precisely. so they can see precisely Și în felul ăsta pot vedea cu siguranță how drugs will react with the human body. cum aceste medicamente și, în general, produse farmaceutice vor interacționa cu corpul. So it's very important to understand that this process Este foarte important de înțeles că acest proces is proprietary, is owned by this company. aparține în totalitate acestei companii. Now, everyone's wondering, how do we get from NASA to skincare? Și toată lumea cred că se întreabă cum se leagă NASA cu îngrijirea pielei. So one primary ingredient of our skincare Unul dintre elementele importante a liniei noastre de îngrijire a pielei is called the camellia sensus plant stem cell. Sunt celulele stem Camellia something. Camellia sensus, yeah. Camellia sensus, okay. Yeah, perfect. And what we do is to take plant stems, because plant stems outside of the body, or like human cells, do not live, right? Și este foarte important felul în care procesăm aceste celule stem, pentru că ele nu pot trăi, nu pot exista în afara corpului. So the environment that we grow the molecule in is critical. Deci, mediul în care noi creăm și creștem aceste molecule este absolut crucial. So there are two ways to extract plant stems. Sunt două modalități de a extrage aceste celule stem vegetale. You can either take it from the roots, Fie că le extragi din rădăcină, or you could split it down the leaf and take it from the veins. sau poți să-l tai de-a lungul frunzei și să le extragi în vinele frunzei. So when we take the plant stems, we create a highly concentrated molecule. Și când extragem aceste celule stem, de fapt extragem elemente foarte active. And we put it into and create and grow a callus. I lost you. Oh, can you hear me now? I'm sorry, I think my internet is bad. Would you please say it again for me? I'm so sorry. Yes, no worries. What we do is we take the molecule and we grow it into a callus, which looks like a sponge. Okay. Deci ce facem noi în realitate, de fapt, extragem aceste molecule și le creștem ceva care este asemănător unui burete. Now, how do we grow the callus? Deci cum creștem acest callus? We grow the callus in the bioreactor. Îl creștem în acel bioreactor despre care vă vorbeam mai devreme. So this product is not a product that you mix ingredients and put on the shelf. Deci acest produs nu este unul în care pur și simplu mixezi ingredientele și îl pui pe o poliță. It takes about 30 days to grow the callus. Durează 30 de zile să crești acest callus. So then what do we do after 30 days? Ok, și atunci ce se întâmplă după aceste 30 de zile? We take the callus out. Extragem această and we extract this highly concentrated plant stem molecule. Și apoi extragem aceste molecule foarte concentrate de celule stem. We combined it with deionized water. With deionized water or deionized water. Water. Yeah. Okay. H2O. Okay, got it. Și atunci le mixăm cu elemente de ADN, cu apă. And we create a cream, a serum. Și creăm această cremă, acest serum. Now, it's very important to understand that so often there's beautiful products on the market, many beautiful products on the market. Este foarte important să înțelegem că sunt atât de multe produse frumoase pe piață. And yes, they can treat the skin atopically and to a degree.
Ceea ce se pot trata pielea atât la nivel superior local, cât și foarte puțin în adâncime. But this is where we are different. Dar exact aici este locul unde se întâmplă diferența. Because the super concentrate extract that we make the serum with, Pentru că acest serum super concentrat din care facem crema, it creates a natural fibroblast. creează un fibroblast natural. And why that is important? Și de ce este important acest lucru? Because if we think about the skin, Dacă ne gândim despre piele, we all see the surface or the stratum corneum, which is the top surface skin right here. Noi putem vedea doar partea superioară a pielii. But the skin has 5 layers. Dar pielea este formată din 5 straturi, Or the epidermis. adică epiderma. And then we have the dermis. Apoi avem derma. In the dermis lives vessels, blood vessels. Și în dermă găsim vasele sanguine, Nerve endings. finalitățile nervoase, deci luluri nervoase. Also fibroblasts, most important. Și aceste fibroblasts, which is our natural elastin and collagen. Care sunt de fapt elastenul și colagenul natural al corpului. Yeah, which gives the structure to the skin. Ceea ce respectiv oferă acea structură pielii noastre. So when the skin is young, și atunci când pielea noastră este tânără, it's very strong and supports. Este foarte fermă și susține această formă. As we age, cu îmbătrânirea, sun exposure, expunerea la soare, environment aggressions, pollution, elementele agresive din mediu, cum ar fi poluarea, stress, stresul din viață, or diet, sau o dietă proastă, also like cigarette smoking, anything that harms the body, sau fumatul sau orice altceva care dăunează corpului, pigmentation from the sun or hormones, spots. Inclusiv pigmentarea hormonală de pe față. All of that occurs in the dermis. Toate acestea se întâmplă de fapt la nivelul dermei. But we see it only on the surface. Dar o putem vedea fizic doar la nivel de suprafață. So like the body with good nutrition, respectiv într-un corp care este nutrit sănătos, you take care of it internally, ai grijă de interior, but you see it externally. Dar rezultatele vezi la nivel exterior. Very, very important. Este un lucru foarte important să înțelegem lucrul ăsta. Because if you can treat the skin from the inside out, you can change it. Pentru că în momentul în care poți trata pielea din interior către exterior, poți avea schimbări remarcabile. So often skincare, as I was saying before, the manufacturer refers to so much skincare as like 2D skincare. Deci ce găsiți pe piață, majoritatea companiilor se referă la o îmbunătățire 2D, adică de două-dimensională. And he refers to the serum as 3D because we're affecting in the dermis up. Iar noi o numim 3D pentru că facem un lucru mult mai profund de la dermă în sus. Now, I know that people have tried hundreds of thousands of products. And știu că lumea a încercat sute de mii de produse pentru îngrijirea pielii de-a lungul timpului. And the wonderful thing about this product și ce este minunat despre acest produs is that most of you may or may not know, și poate unii dintre voi știu sau poate nu știți, is that we have all the science to support everything I just said. Avem toate datele științifice care să susțină ceea ce am zis mai devreme. And we will be showing in a few minutes, not quite yet, but a lot of pictures of before and after of people we have worked with. Și vă vom arăta în foarte scurt timp rezultatele persoanelor cu care noi direct am lucrat și au rezultate. So one of the things I find absolutely amazing about this product, other than the results, un alt lucru care îl consider extraordinar despre acest produs, pe lângă rezultatele în urma folosirii, because I knew the results would be phenomenal because of the clinical studies and trials. Pentru că eu am știut că rezultatele vor fi formidabile, luând în considerație cercetările și rezultatele studiilor clinice.
because one of my core beliefs unul dintre credințele mele de bază is that skincare does not have to be complicated, but it must be consistent, like nutrition. este faptul că îngrijirea pielii nu trebuie să fie complicată, dar trebuie să fie consistentă, așa cum este și nutriția corpului. So we will see in a few minutes, but first, let me talk about the usage of the product. Și până vă arăta rezultatele, hai să vă vorbesc cum poate fi folosit corect acest produs. So often, people will use an eye cream, a neck cream, a day cream, a night cream. You know, they have a lot of product. Majoritatea dintre noi folosim o cremă de ochi, o cremă de gât, o cremă de decolteu, o cremă de zi, o cremă de noapte, deci o multitudine de creme. And nothing works if we don't use it. Și nu lucrează nimic dacă nu le folosim. It's basic human nature. E natura umană, naturală. So what I find is sometimes people are really disciplined with skincare, maybe first 1 week, 2 weeks, 3 weeks, and then slowly. Și am observat că oamenii sunt foarte disciplinați în primele o săptămână, 2, 3, ulterior, încet, nu mai sunt la fel de disciplinați. So what I say to everyone, because I don't want people to be burdened or stressed on how to use skincare. Și de asta ceea ce le zic oamenilor, pentru că nu doresc ca aceștia să se simtă copleșiți sau stresați de îngrijirea propriului ten. I ask everyone to use their cleanser and toner morning and night like normal. Le recomand să folosească gelul de curățire și cel de tonifiere a pielii. And the beautiful thing about this product is you can use it everywhere. You know, I have women using it on their legs, on their if they have scars, but you can use it on the chest or the décolleté, the neck, the face, completely around the eyes, across the mouth, all the way up to the hairline, like one product across the board. Și ceea ce facem noi, aducem o soluție, o singură cremă care poate fi folosită oriunde, deci inclusiv cliente care folosesc pe piele de picioare, mâini, decolteu, gât, în jurul ochilor, deci toată pielea în jurul ochilor, în jurul gurii, inclusiv fruntea până la linia de creștere a părului. I do not want you to waste the product you have now. Dar nu vreau să pierdeți, folosiți aiurea produsul pe care îl aveți disponibil acum. Yet it's very important for you to try this product by itself so you can see the full impact. Dar este important să încercați acest produs în singularitate, deci fără să-l combinați cu alte produse, ca să puteți vedea realmente efectul acestuia. Because there is a place for other creams, and I will explain in 1 minute. Pentru că este un loc pentru celelalte creme și am să vă explic în câteva minute. I would ask you to use this product a minimum of 21 days, but more like 28 days, morning and night. Vă rog să folosiți această cremă pentru cel puțin 21 de zile, dar este recomandabil 28 de zile, atât dimineața cât și seara. Now, I would like to show you because if you haven't seen the pictures, they're powerful. And I think it's very important to say it again, that these are all people we have worked with. These aren't people from someone else, you know. Vreau să vă arăt fotografii care au un impact foarte puternic. Deci sunt oameni cu care realmente am lucrat noi, nu sunt oameni luați în alte surse. Now, what we have everyone do is take photos. De asta rugăm fiecare în parte să înceapă prin a-și face fotografii. Here you can see the photos before the first application and after the first application. Aceste rezultate arată cum arată pielea până la aplicare și la exact o oră după prima aplicare. It's very important to mention now that the first application is a treatment. It's rather intensive. It takes 45 minutes. Vreau să menționez faptul că prima aplicare este de fapt ca un tratament, durează 45 minute până la o oră. And it kickstarts, I don't know, that's a very American saying, but it kickstarts, it really perpetuates, it speeds up the process of the stem cells. Și ceea ce face, de fapt, accelerează efectul acestor celule stem și ulterioarelor aplicări. I want to say too that this product you can use year-round with your other products. Acest produs puteți să folosiți tot anul împrejur împreună cu celelalte produse. But you could also use it maybe once or twice a year as an intensive program.
you know, or if you are sick, for example, or you have a special event. Dar acesta poate fi folosit și în ocazie specială, cum ar fi în momentul în care aveți un eveniment. Okay, so next slide, please. So this is someone 2 weeks. This is so 14 days. Acest rezultat este după 2 săptămâni, deci 14 zile. And then 2 weeks again. And you can see that if we could just pause here, the picture before, you can see the lift, the lines, and what happens is the coloring. You know, you can see the lines, even the coloring around the eyes, because it increases the circulation. Deci revenind la acest rezultat, veți vedea și felul în care pielea s-a ridicat, a făcut acel lifting a pielei, veți vedea că culoarea este mult mai uniformă și inclusiv în jurul ochilor arată pielea mai bine pentru că a pornit aceste celule stem, a pornit circulația. And I think it's very important right now, Nicole, to say to people that this is not just for aging skin. Și este important să zicem că această cremă nu este doar potrivită pentru pielea îmbătrânită. And it's not just for women. Și nu este doar pentru femei. Because we'll see several pictures here in a minute. Și vom vedea câteva fotografii ulterior. This is a young lady, a young woman that's from Germany, and she tried so many products. She was so frustrated, and I spoke to her, and she used the product. And this was we all have areas we don't like on our bodies. This is one of her areas that she struggled with. She was so happy. She had been to dermatologists, everyone trying to find a cure. Acesta este rezultatul unei cliente din Germania, deci ea era foarte frustrată pentru că a încercat o multitudine de soluții pentru pielea ei și în momentul în care a aplicat această cremă și a rezolvat, pentru că fiecare dintre noi are zone a pielii pe care noi nu neapărat le iubim și aceasta este zona pe care ea își dorea foarte mult să îmbunătățească și a fost inclusiv la doctori, dermatologi să găsească soluția, că până la urmă să găsească acest serum. So of course the skin is smoother, it's lifted, it looks nicer, but the pigmentation is what jumps out. The less dark spots. Dar cel mai important, pe lângă faptul că pielea arată mai sănătoasă, mai netedă, este un lift, deci pielea este mai fermă, este important să observăm faptul că nu mai este la fel de multă pigmentare. Fantastic. Next slide, please. Here's a gentleman. Look at the difference under his eyes. I don't even need to speak to it, but the lines are less, but also look at the difference in the texture of the skin, the circulation, it's much smoother. În acest rezultat avem un domn și pe lângă faptul că nici nu este cazul să explic aceste rezultate, vă invit să vă uitați nu doar la liniile din jurul ochilor, dar și la textura pielii, care este mult mai fină acum. Next slide, please. And here we go again. She suffered not only with lines, obviously, but also, if you can look clearly, she had clogged pores here and pigmentation. So she had 3 things happening, because dryness under the eyes, because she was trying to fix her pores. Ok. Sau în această fotografie vedem de fapt 3 rezultate. În momentul în care încerca să-și rezolve porii blocați, folosea o cremă care îi usca foarte tare pielea în jurul ochilor. Deci cu acest serum a reușit să rezolve 3 probleme. 1, porii închiși, pe care vedeți rezultatul în fotografia de după. Pielea este mult mai hrănită și respectiv ridurile nu mai sunt la fel de adânci. I just want to say something that's very important. Really beautiful skin is when the skin harmonizes between oil and water. O piele sănătoasă este cea în care reacționează balansat între uleioasă și deci între uleiul natural, între sebum și apă. So when someone has an oily skin on their nose or upper area, și atunci când cineva are pielea grasă în jurul ochilor sau pe nas, they want to dry it. Vor să o usuce. But they rob the skin of water, which is critical. But they rub their skin with water. Yeah, because they want to dry it out. În încercarea lor de a curăți această piele grasă, o freacă pielea cu prea multă apă. Well, we can see the balance here now. Aici, în sfârșit, în poză putem vedea o balansare, un echilibru între apă și ulei. Super. Look at the difference in this forehead. Unbelievable. Uitați la rezultatul acestui frunți, rezultatul este remarcabil. Yeah, fantastic. 2 weeks again. Next photo. This is amazing to me. Look at the jawline, the lines around the mouth, the pigmentation. I mean, I could go on for 10 minutes.
Acest rezultat este la fel remarcabil. Uitați-vă în jurul, uitați-vă la maxilar, uitați-vă în jurul gurii și în general textura pielei arată remarcabil. This woman was, I mean, the excitement, I cannot, she said, I have tried and tried. That's why this product is phenomenal. You can give solutions with ease. Această clientă era foarte, foarte fericită și entuziasmată de ceea ce a descoperit, pentru că de-a lungul vieții sale a încercat foarte multe și asta e ceea ce îmi place, zice Dawn, faptul că poți să dai soluții ușoare de aplicat pentru oameni. Yeah. Next photo, please, Lauren. Yeah. Same story, different face. I don't know. Aici putem vedea aceeași istorie, deși este o altă față, un alt client. When you help people with their faces and their bodies in areas of concern, it truly never gets old. And they're so thankful because people are so confused with skincare. Îngrijirea pielii este o chestie foarte confuză și în momentul în care putem să le dăm o soluție simplă pentru problemele lor din orice parte a corpului, este o chestie remarcabilă. So often when people say, will it work for my face? Can I put it on my abdomen? Can I put it on my arms or my cellulite? Yes. Și atunci când oamenii mă întreabă, ok, pot folosi acest serum pentru față sau pentru abdomen sau pentru alte zone sau pe celulită, rezultatul este totdeauna da. Now this is a combination of diet and our product. Evident că în această fotografie este o combinație dintre dietă sănătoasă și produsul nostru. Okay, next photo. Yeah, pigmentation, sun damage. As easy as that. Putem avea rezultatele ca urmare a arsurii de soare și pigmentare. And when I want to, just if we could just say, I just want to say one thing here quickly. This area, the décolleté or the chest, is one of the most difficult areas to treat. Și vreau să menționez faptul că pielea din jurul decolteului este una dintre cele mai dificile zone de îngrijit. Women can use Botox fillers for their face, but this is very difficult. Și dacă avem soluții gen Botox și alte injecții pe care le putem face în față, în această regiune nu ai multe soluții. Which is why it gives away the age. Și datorită acestui produs putem să înlăturăm din vârsta pe care o avem, pe care se vede. Next photo, please. This is highly sensitive and it's actually rosacea. For anyone on the line that's struggling with rosacea, they have such a hard time finding product that works. Această clientă are rozacee și puteți vedea faptul că pentru rozacee sunt foarte greu de găsit produse care ar putea să ajute și acesta este un lucru remarcabil pentru că este ușor să ofere acest produs și persoanelor din linia cu rozacee. And skin like this is affected in extreme temperatures and never goes away. Și este o piele foarte sensibilă la temperatură și la multe alte elemente și nu e o chestie care poate fi tratată pe deplin. So if you think about it, if we're affecting lines and aging, și dacă te gândești că noi putem impacta vârsta și ridurile de îmbătrânire, the circulation must be affected. Cu siguranță și circulația sanguină este afectată. Which is why dark circles are minimized. În felul ăsta minimalizăm cearcănele de jurul ochilor. Rosacea is affected. Rozacea poate fi afectată. Bruises, if someone has, I don't know how you say bruise, you know, they have a... Vânătăile la fel. I may try that one. Circulation for cellulite, because cellulite has poor circulation. So that's why when you work together with Vanelli, it is phenomenal. La fel pentru zonele care au celulită, pentru că de fapt celulita este datorată de o circulație proastă și în momentul în care combini vinale cu această cremă, rezultatele vor fi formidabile. Okay, next photo, please. Yeah, again, aging, circulation, lift. Aici putea vedea la fel înlăturarea vârstei de pe față, o circulație mai îmbunătățită și un lifting, o ridicare a tenului, o fermitate mai mare a tenului. Okay, next. Look at this. This is incredible to me. Uitați-vă la acest rezultat, este unul incredibil. I mean, we all know people that have had cuts, burns, abrasions, that this would benefit, but you must put it on after it's been healing. You never, like anything, put on open wounds. Never.
Acest rezultat este doar după 24 de ore și vreau să menționez faptul că nu puneți niciodată orice tip de cremă pe o rană deschisă, deci după ce a fost tratată. Deci fiecare dintre noi știm persoane care s-au tăiat, s-au zgâriat sau s-au ars. And I think it should be pointed out because maybe everyone does not see this. Of course, you see the difference in the skin texture, the healing, but look at the swelling of the finger on the left-hand side, again for circulation. That's why that is reduced and it aids the way to heal the skin internally. Deci ce vreau să vă menționez aici, să vă atrag atenția, este nu doar faptul că a fost tratat mult mai repede și faptul că pielea arată mult mai netedă, dar vreau să observați și faptul că a fost inflamat degetul anterior, iar această cremă ajută, din nou, cum am mai zis, ajută la circulația sanguină, iar de aici o mai bună tratare. Super. Thank you, Lorena. One more, I think. Okay. It's the same story. Ok, încă o fotografie, este exact aceeași istorie. Again, look at the pigmentation and the lines. Atrageți atenția la pigmentare și la linie, la adâncimea liniilor. Yeah, scars. Look at the pitting from acne from when he was quite young. Urmele în urma tratamentului de acne. And the problem with this is not only just the scarring, but when you have large pores, they get filled with dirt. So it's a constant cleaning. Și dacă știți, după cum bine știți, porii deseori sunt încărcați cu multă mizerie, iar datorită acestei aplicării acestui serum, porii sunt într-o continuă curățire. Okay, next. Is that the last one? I think so. I guess so. So the most important thing here is this is from 24 hours to 2 weeks. We recommend for up to 28 days at least, but we have people that stay on all the time. Deci, rezultatele pe care vi-le-am prezentat astăzi sunt între 24 de ore și 2 săptămâni. Dar așa cum v-am zis mai devreme, vă recomand să aplicați această cremă între 21 sau 28 de zile și vreau să menționez faptul că avem persoane care îl aplică în continuitate. And I have just 2 more things, Nicole, if I may. Și mai am 2 lucruri să vă spun acum. Number one is that people often ask, how do I implement other products? Una dintre cele mai frecvente întrebări este cum pot complementa cu celelalte produse de îngrijire a tenului. I would ask you, like we did everyone here, to first stay on this product for up to 28 days by itself, like I said before. Vreau să vă rog încă o dată să folosiți doar acest produs pentru 28 de zile continuu. Please know, as a reminder, the first application is key to the success. Încă o dată menționez că prima aplicație este, de fapt, cheia succesului tenului vostru. So when you take your pictures before and after, și atunci când faceți fotografiile de până la și după, on the first day, în prima zi, then you take pictures again 7 days later, apoi faceți o poză peste 7 zile, 14 days later, 14 zile mai târziu, 21 days later, 21 de zile mai târziu, and 28 days later. Și apoi 28 de zile mai târziu. It will give you a story of comparison, which is very, very important because we forget what we look like. Cel mai important este că îți va oferi chiar ție o istorie și o posibilitate de a te compara rezultatele, pentru că deseori noi uităm cum am arătat la început. After the 28 days, by all means, continue to use the serum. După 28 de zile, sigur, continuați să folosiți această cremă, dar so use your cleanser, your toner. Deci acel gel de curățire și apa de tonifiere. Apply the serum, a thin layer all over. Apa tonică, apoi aplicați serumul ca o cremă fină, subțire. Again, across the eyes, under the eyes, around the mouth, the entire face. În jurul ochilor, în jurul gurii, toată suprafața feței. If you want to put your eye cream on top, no problem. Dacă vreți să aplicați o cremă de ochi, aplicați-o deasupra fără o problemă. Day cream on top, no problem. Crema de zi deasupra, nicio problemă. Or at nighttime, your night cream. Sau crema de noapte înainte de culcare, la fel, peste serum. And but you don't have to. It's your choice. Dar nu trebuie să o faci, este doar alegerea voastră, nu mai veți avea neapărat nevoie.
My most important piece of information is that you must be consistent. Cel mai importantă lecție pe care vreau să vă zic astăzi este să fiți persistenți și consistenți în a aplica. That's it. Voila. Și asta e tot. Voilà. Thank you so much. My pleasure. Thank you very much. It was really great and so excited to see so many new testimonials that I didn't saw before. So it's really amazing. Am spus, i-am mulțumit mult și am spus că e extraordinar să vedem testimoniale noi. Chiar am văzut niște testimoniale pe care nici eu nu le văzusem înainte. Și cred că v-a plăcut, văd în comentarii o grămadă de persoane încântate care l-au și testat deja. Eu, cum v-am spus de la început, folosesc acest ser de câteva luni de zile și chiar mă uitam zilele trecute că unele creme încep să-mi expire și mă gândeam oare să încep iar să le pun peste, dar pur și simplu nu simt nevoia. Deci de asta la început recomandăm să folosiți doar serumul, iar eu personal, după cum a zis și Dan, puteți să faceți cum doriți, dar eu, de exemplu, eu nu folosesc nimic altceva în afară de curățare, exfoliant, toner și crema cu protecție solară. Dragilor, neapărat după, mai ales dacă ieșim afară, oricum în fiecare zi ar trebui să folosim crema solară. I was saying that I used it and I love it so much that I don't need to use other products. I just put it and then I put my solar sunscreen. Yes, exactly. And that's all. I don't feel the need of eye serum or other products. Sometimes we're creatures of habit, you know, sometimes we just like that, you know, but it's not and I think there may be some people in the line right now, they're thinking, how is that possible that I can use one product? And I know it seems like from Mars, but we have helped. I've been working with the product for close to 4 years now, and the stories never get old, and we're able to help so many people because if you understand the science, it makes perfect sense. There's nothing complicated about it. A spus că Nicole, acum îți iau rolul de traducător la sfârșit. A spus că de 4 ani deja lucrează cu acest ser de când era în dezvoltare și că întotdeauna rezultatele sunt aceiași, oameni care sunt surprinși de rezultate și într-adevăr de multe ori putem să fim obișnuiți cu o rutină foarte complicată în care folosim multe creme, dar în momentul în care înțelege știința care este în spatele acestui produs, totul are logică și totul are logică. I just want to say one thing that I had a burn on my lips because only on my lips because I was using a balm with a lot of oils and then I went in the desert. So my lips were really burned, like I never had this in my life, and I was also dehydrated. And I used the serum on my lips. It was not open, so I use it every day. And after 2 days, I saw like they were perfect. And now I'm always using the serum on my lips also because it's great for the skin of the lips. Am spus că am fost în deșert în urmă cu o lună și m-am dat cu un strugurel de buze, m-am tot dat cu strugurel de buze care avea o grămadă de uleiuri și cred că din cauza aceasta am avut buzele arse, doar buzele, în schimb pielea nu, tenul nu. Și m-am dat cu serumul 2 zile la rând, după 2 zile nu mai aveam nimic și de atunci mă dau cu serumul și pe buze și hidratează, e extraordinar chiar și pentru pielea buzelor. I was translating this. No, thank you. I was going to also encourage, back of the hands, the arms, any extra product, don't waste it, because the hands, like the chest, are very hard to treat and shows the age. A spus că e foarte bine la sfârșit, după ce am aplicat serumul, să-l punem pe spatele palmelor, pentru că aceea e încă o dată o zonă foarte dificilă de tratat în momentul în care ne apar ridurile, așa că decât să le tratăm, mai bine să prevenim cu serumul, putem să punem pe mână, chiar și pe tot brațul dacă avem nevoie, dar în special pe spatele mâinilor. Thank you very much. I think we don't have any other questions. How long does it last, one serum? Like the big version that we are having now? Yeah. I would say upwards of 2 months maximum, but I have found that people do not stay to the face. They start with the face, they go to the neck,
go to the décolleté, go to the hands, go to the stomach. So on average, 6 to 8 weeks. Deci, în mod normal, da, durează până la 2 luni dacă îl folosim pe față, dar din experiența ei a văzut că oamenii încep cu fața, după care cu gâtul, după aia cu decolteul, merg și pe mâini și pe abdomen. Deci depinde unde îl folosiți, dar în general durează, el este suficient pentru 2 luni. Serumul pe care îl avem acum este în prelansare, ca să știți, deci aveți doză aproape dublă față de cât va fi doza care practic va ajunge pentru o lună de zile când va fi lansarea oficială. Deci acum în prelansare profităm și de faptul că avem o doză mai mare. I was saying that now we are having the opportunity to test it, and we have a bigger amount of product inside. Can we use it during pregnancy? I would say yes, but I always say to everyone, I'm always slow because of the body changing so much, you know, at the very least to wait until after 3 to 4 months, until you're past the first trimester. And breastfeeding, I'm very funny because if it's going to go into the skin, it'll go into the blood. So for me as a mother, I would prefer to have someone wait all the way around. If they can wait, do it before you get pregnant. Definitely will use it after pregnancy. Trust me. Things change. You know? A spus că în mod normal, da, putem să-l folosim, dar ca și mamă, ea întotdeauna a evitat, cel puțin în primul trimestru al sarcinii, să nu pună nimic pe ten și ea recomandă înainte și cu siguranță după ce nașteți și ce alăptați, cu siguranță o să aveți 100% nevoie de el și chiar vi recomandă. Great. Thank you very much. We really... If I could just say one thing that I forgot to say, then we can finish, is that I think it's really important for the first application. A lot of times people feel a lot of tingling and they must wait because if it goes past 3-4 minutes, okay, but it never goes past. We have not had anyone return any product because of sensitivity. It's the skin, the product is extremely active. I mean, very active. That's what they're feeling. And to just wait. A spus că produsul veți vedea când îl veți testa, mai ales la prima aplicație, atunci când punem mai mult, îl punem sub formă de mască. Asta o să vă spună persoana care v-a invitat în grup cum se aplică exact. Dar după prima aplicație o să simțiți așa ca niște pișcături, nimic extraordinar, dar ca să știți, e din cauza faptului că produsul este foarte activ și în câteva minute senzația va trece, deci nu aveți nevoie să-l ștergeți sau altceva. Este și pentru tenul sensibil și de când testează acest produs, nu a avut nicio persoană care să-l fi trimis înapoi din cauza sensitivității. Deci, și dacă aveți tenul sensibil, e ok, durează doar câteva minute până când efectul va trece, pentru că produsul este foarte activ. Great. Thank you very much. Thank you very much, Nicole, for the translation. We really appreciate this product. It's amazing. And we are so happy to have it also in Romania, in France, in Europe in general. It's amazing. I love it. I really, really love it. We're changing one skin at a time, right? A spus că iubește cu adevărat acest produs și că schimbăm fiecare ten unul după celălalt. Odată ce testați, o să vedeți. Nicole, vrei să adaugi și tu ceva? Yes, I just wanted to say thank you, and I wanted to say from all the entire team, the WIN team, I want to say happy birthday, Tom. Oh, thank you very much. Yes, thank you. Happy birthday. Thank you. I didn't know. Happy birthday. Thank you for taking the time. Thank you. My pleasure. Thank you very much. It's amazing. Thank you very much. Dragilor, dacă v-ați uitat la acest live, vă invit să vă întoarceți spre persoana care v-a invitat în acest grup, să puneți întrebări dacă mai aveți întrebări sau să cereți linkul pentru a comanda, pentru a testa acest produs. Dacă nu știți cine v-a adăugat în acest grup, puteți să scrieți în comentarii. Nu știu cine m-a adăugat și noi o să vedem cine v-a adăugat sau o să vă îndrumăm spre o persoană care să poată să vă dea toate detaliile. Mulțumim mult de tot, Nicoleta, pentru traducere. Thank you very much again. Have a nice day in US. Yes, as well. Enjoy your day. Be well. Thank you, everyone. Have a good night. Thank you. Bye bye. Mulțumim tuturor. La revedere.